mai departe acum. Guvernul încurajează investițiile străine în România. Companiile din afară au anunțat că vor investi sute de milioane de euro doar în ultimele câteva săptămâni. Socialdemocrații se laudă că măsurile luate de ei au dus la această performanță. Guvernul condus de Marcel Ciolacu anunță că investițiile străine au crescut în primele patru luni ale anului cu 34% față de anul trecut, conform datelor publicate de BNR. Este vorba despre investiții de 3,2 miliarde de euro, iar premierul evidențiază că acest interes al investitorilor străini este generat de potențialul economic al României. Potrivit unui sondaj MCham, 72% dintre companii intenționează să investească în țara noastră în acest an pe fondul statutului de membru UE și NATO, dar și din perspectiva aderării la OCDE. Aderarea României la OCDE este acum cel mai important proiect de țară. Statutul de membru al OCDE reprezintă garanția unor investiții consistente pe termen lung în economie, care vor crea locuri de muncă, a unei administrații mai performante, a creșterii nivelului de trai pentru toți românii. Rog toate instituțiile responsabile să trateze procesul cu maximă atenție și seriozitate, astfel încât să obținem obiectivul aderării în anul 2026. În plus, sondajul MCM arată că 46% dintre companii consideră climatul investițional bun sau foarte bun, în creștere de la 36% cât era în 2019. Investiții anunțate deja sunt în Bihor, unde o companie din domeniul anvelopelor va construi o fabrică cu zero emisii de dioxid de carbon din septembrie, o investiție de 650 de milioane de euro care va crea 500 de locuri de muncă. Iar o altă companie din același domeniu a anunțat că va muta producția din Polonia la Zalău până la finalul anului. Iar acestea sunt doar câteva exemple. Premierul Marcel Ciolacu susține că investițiile vor ajunge la niveluri record până la final de an. Într-un context geostrategic volatil, România rămâne o ancoră de stabilitate și în domeniul economic. Anul trecut am avut una dintre cele mai bune creșteri economice din Europa, iar tendințele pentru perioada următoare sunt încurajatoare, cu previziuni de peste 3% în 2024 și 2025. O creștere care se bazează în bună parte pe investiții. Altfel, anul acesta avem cele mai mari investiții nete de după Revoluție, de 58 de miliarde de lei în primele 7 luni, și ne propunem să depășim 110 miliarde până la sfârșitul anului.